episod de provocări, de fapt este primul nostru episod. Azi vreau să fac episodul challenge cu gheața și cu sarea în pumn. Să vedem. Nu am pus sare. Vedeți? Și cu... Cine așa se simte? Uai! Nu mai pot. Vrei să încerci? Dacă încerc. De să filmezi tu. Pune pauză. Peși pe el? Nu, peși pe el. Așa? Și apasă pe play. Bun, face și colegul. Vezi cum se sunte? Strânge. Bun. Ai, ce rece! Episodul acesta va fi puțin mai scurt. Dă drum, gata, spală-te. Acum e palma. Arată palma. Stai, ai dat drum? Așa, arată palma. Wow! Comentă cu acest episod, dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, subscribe și ne vedem data viitoare. Pa, pa!